Astăzi voi explica rația EBIT interest, cunoscută sub denumirea de Interest Coverage Ratio, adică în română rata de acoperire a datoriilor. Este vorba despre un indicator financiar care măsoară capacitatea unei companii de a-și acoperi cheltuielile cu dobânzile din câștigurile sale înainte de dobânzi și impozite, EBIT. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care e nevoie să îl știm. Rămâneți până la finalul videoclipului să puteți vedea comparația companiei Hidroelectrica cu Societatea Energetică Electrică SA din punct de vedere al EBIT supra dobânzi pentru a înțelege mai bine acest indicator. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică pe computer și investiții. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Investiți în companii individuale? Ce companii preferați, de dividend sau de creștere? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Rația EBIT interest, cunoscută și ca rata de acoperire a dobânzilor, este un indicator financiar care măsoară capacitatea unei companii de a-și achita obligațiile financiare reprezentate de dobânzi. Cu alte cuvinte, ne arată de câte ori profitul operațional al companiei EBIT acoperă cheltuielile cu dobânzile. Formula pentru calcularea acestei rații este EBIT supra interest egal cu EBIT supra cheltuieli cu dobânzile. Această rație este importantă deoarece oferă investitorilor și creditorilor o idee despre cât de bine poate o companie să-și gestioneze datoriile. O rație mai mare indică faptul că o companie are un buffer mai mare pentru a acoperi cheltuielile cu dobânzile, ceea ce sugerează o poziție financiară mai solidă. EBIT, adică Earnings Before Interest and Taxes, reprezintă profitul unei companii înainte de a scădea cheltuielile cu dobânzile și impozitele. Este o măsură a profitabilității operaționale, adică a cât de bine se descurcă compania în activitatea sa de bază. Interest reprezintă totalitatea dobânzilor pe care compania trebuie să le plătească pentru datoriile pe care le are. O rată EBIT interest ridicată indică faptul că compania are suficient profit operațional pentru a-și acoperi costurile cu dobânzile. Cu cât această rată este mai mare, cu atât compania este mai puțin riscantă pentru creditori și investitori. Deci compania este mai stabilă financiar. O companie care își poate acoperi cu ușurință cheltuielile cu dobânzile este mai puțin probabil să întâmpine dificultăți în a-și achita datoriile. Compania are o capacitate mai mare de a-și finanța creșterea. O companie cu o rată EBIT interest solidă poate accesa mai ușor finanțarea suplimentară pentru a investi în noi proiecte. Haideți să vedem cum se interpretează rația EBIT interest. O rată mai mare de 2 este în general considerată a fi bună, ceea ce înseamnă că compania are o capacitate confortabilă de a-și acoperi costurile cu dobânzile. O rată mai mică de 1 indică faptul că compania ar putea avea dificultăți în a-și achita datoriile și este considerată a fi riscantă. Să vedem care ar fi factorii care influențează rația EBIT interest. Din punct de vedere al structurii capitalului, companiile cu un nivel ridicat de datorii vor avea o rată EBIT interest mai mică decât cele cu un nivel scăzut de datorii. În perioadele de creștere economică, companiile tind să aibă rate EBIT interest mai mari, în timp ce în perioadele de recesiune aceste rate pot scădea. Rata EBIT interest poate varia semnificativ între diferitele industrii în funcție de nivelul de capitalizare și riscul inerent al fiecărei industrii. Haideți acum să comparăm Hidroelectrica cu Societatea Energetică Electrica din punct de vedere al raportului EBIT supra dobânzi. Vorbim de două companii din aceeași industrie. Vom face calculul pentru anul fiscal încheiat la 31 decembrie 2023 în cazul ambelor companii. Vedem că Hidroelectrica are un raport EBIT supra dobânzi de 316, semnificativ mai mare decât Societatea Electrică SA, care are un raport de 6. Ambele societăți au încasări mari și datorii mici, deci sunt stabile și sănătoase financiar. Vedem în aceste grafice cum evoluează EBITDA și cheltuielile cu dobânzile la ambele companii.
Trendul este de creștere în timp a datoriilor, dar și al veniturilor operaționale. La Hidroelectrica vedem o scădere pe acest an a profitului operațional, probabil din cauza secetei din acest an care a afectat nivelul apei și implicit al generării de electricitate. Raportul EBIT Interest este un indicator al sănătății financiare a unei companii, deoarece arată capacitatea acesteia de a-și acoperi costurile cu dobânzile. O valoare mare a acestui raport, cum e la Hidroelectrica, sugerează că compania este mai puțin riscantă pentru creditori și investitori. Dacă se întâmplă ca raportul EBIT Interest să nu fie disponibil, poți analiza alte rații financiare, cum ar fi raportul datorie capitaluri proprii, pentru a obține o imagine mai completă a situației financiare a companiei. A se vedea episodul 89. Chiar dacă nu ai toate datele necesare pentru a calcula raportul EBIT Interest, poți compara compania pe care o analizezi cu alte companii similare din aceeași industrie pentru a identifica tendințe și a evalua performanța relativă. În concluzie, rația EBIT Interest este un instrument esențial pentru investitorii care doresc să evalueze riscul și stabilitatea financiară a unei companii. Prin înțelegerea acestui indicator despre sănătatea financiară a companiilor, investitorii pot lua decizii mai informate cu privire la potențialele investiții. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul R-Type Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă alătura canalului meu. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite dacă apreciați conținutul postat și doriți să sprijiniți această inițiativă. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Am nevoie de susținerea voastră. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm nivelul de educație financiară în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre rata anuală compusă de creștere și comparația companiilor în funcție de aceasta.